Nu. Nu a luat foc nimeni. Suntem în siguranță. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top. Salutare, dragilor, ce mai faceți? Cum vă este ziua? Datorită faptului că v-am întrebat acum câteva zile ce ați vrea să vedeți în acest nou videoclip, voi ați hotărât că ați dori să vedeți din nou cum gătesc ceva legat de mâncare. Așa că am zis să fie și ceva nou, să nu mă mai duc undeva lângă apă. Oh, vai, mamă, ce e aici? Să vin undeva la marginea pădurii, ca să avem și un cadru frumos, să fie totul ce trebuie. Astăzi o să pregătesc o bucățică minunată de carne și o sălățică cu legume proaspete, fierte. O să vedeți, o să fie ceva foarte drăguț. Revin atunci când o să găsesc un loc destul de bun. Sincer, nu prea găsesc niciun loc chiar atât de bun de stat. Așa că cel mai probabil o să mă opresc aici în drum. Iar dacă... Deci încolo o să urcă sus la pădure. Și o să mă opresc undeva aici, pentru că efectiv nu găsesc un loc mai bun. Dar aia e, ne descurcăm cu ce avem. Și să nu mai pierdem vremea și să dăm drumul la treabă. În primul și în primul rând, minunatul nostru prieten, butelia cu gaz, să sperăm că de data asta nu o să ne facă vreo surpriză. Eu sper, dar vedem. Punem tigaia pe foc. Avem aici o minunăție de bucățică de carne marinată de vită, slabă bineînțeles, marinată în soia și rozmarin. Am dat drumul la foc, lăsăm să se încingă un pic tigaia și o să punem carnea pe foc și între timp, până o să se facă carnea, până o să se prăjească, să iasă ceva bun, o să pregătim și o sălățică din roșii, castravete, un pic de ceapă verde și niște sfeclă roșie. Nu uitați întotdeauna să vă asezonați mâncarea. Vom pune un pic de ulei de măsline, așa de gust, și să fie totul foarte bun. Așa. Niște sare și tot pentru gust ceva piper.
Haide, dragă ustensilă, unde ești? Așa. Avem această minunată ustensilă care are mai multe chestii, printre care și o lingură și o furculiță. Bun. Folosim lingura să amestecăm această minunăție de salată, domnule. Era să uit o chestie extrem de importantă. La orice salată este nevoie de lămâie, oțet balsamic, poate un pic de vin, ceva, ca să dea aromă și să completeze întregul gust al salatei. Presăm un pic lămâia ca să scoatem cât mai mult suc posibil din dumnea ei, dânsa. Așa. Tăiem această mirobolantă lămâie în două și o să punem și niște sâmburi, bineînțeles, pentru că dorim să ne spargem dinții. Am scos minunata fărăpătură din tigaie și o lăsăm foarte puțin să se odihnească, după care o tăiem, o mâncăm și ne simțim bine. Așadar, am lăsat minunata noastră fripturică de carne de vită să se odihnească, că am muncit mult, domnule, am muncit atât de mult, nici nu vă puteți imagina. Așa, s-a odihnit acolo, a început să lase așa un suculeț, vai de capul meu. Am și înghițit în sec. Deja mi-e foame, sunt lihnit. Hai să vedem, domnule, dacă avem rozul ăla frumos de medium rare. Tip, întotdeauna când tăiați o bucată de carne, nu o tăiați de-a lungul fibrelor, tăiați nu paralel. Hai că știu și geometrie, dacă era să zic geografie, what the fuck. Când tăiați o bucată de carne, tăiați perpendicular pe fibre, pentru că o să vă vină mult mai ușor să mâncați, pentru că dacă o tăiați de-a lungul fibrelor, o să vi se pară extrem de chewy, extrem de tare carnea, gumoasă aș putea zice. Vai de capul meu, cum arată și ce suc are înăuntru. Deci eu nu vreau să vă fac poftă sau ceva, dar e belea mare. Mare de tot. Cam ăsta e rezultatul final. Nu vă speriați, aici a curs suculețul de la carne. Cărnița este, deci nu suculentă, este, domnule, așa ceva. E medium rare, cu sălățică lângă. Am făcut bagajelul. Acela este bagajelul. Am strâns tot de acolo pentru că nu suntem țărani să lăsăm mizerie. Aceasta a fost masa din această zi minunată, aș putea spune. Eu aud drujbe, pentru că oamenii sunt harnici, nu ca mine. Și lucrează, nu ca mine. Și chiar sunt curios dacă vă plac genul ăsta de mese, gen ce am făcut acum, sau genul celălalt de mese când am făcut burgerii, adică într-o zonă cumva mai organizată, nu știu, cu masă și chestii de care te poți folosi, nu așa pe jos. Deci eu sincer m-am simțit ca ultimul boschetar. Da, nu știu dacă vă plac mai mult genul ăsta de treburi sau genul ăla de treburi, unde e totul mai curat un pic, cumva. Bine că și aici am avut grijă să fie cât de cât curat, dar nu e la fel de curat ca și cum ai sta pe masă. Bine, nu stai tu pe masă, stă mâncarea pe masă. Poți să stai și tu pe masă, adică am auzit că e frumos să stai pe masă.
N-am tricou din ăla cu mare lenghel, știți, cu chestia aia să fie aici zona roșie, zona galbenă și zona verde, dar dacă aveam, sigur era în zona verde. O alunecat pe gât în jos și păstă medie, ce am făcut eu acolo. Dar de fapt știți ce, dacă nu mă laud eu, cine să o facă? A fost un prânz extraordinar, minunat. Și da, cam asta e priveliștea. Eu vin din acea direcție. E un loc frumos, aș putea să zic. Adică chiar e frumos. Nu știu, mie îmi place să vin în zone din astea și să fac de mâncare. Acolo e o biserică, nu știu dacă se vede printre acele chestii verzi mari numite copaci. Cam atât pentru videoclipul ăsta. Vă mulțumesc frumos că v-ați uitat. Vă readuc aminte, nu uitați de clopoțelul de notificări, de like, share și de subscribe. Și până data viitoare, nu uitați să faceți ceea ce vă face fericiți și ne auzim. Ciao! Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.